Am revenit la Vorbește Lumea să dezbatem subiectul în care v-am implicat și pe dumneavoastră. V-am rugat să ne scrieți dacă au apărut schimbări, care sunt acelea din clipa în care în viața voastră a apărut copilașul. Sunt foarte multe cupluri care se despart după apariția unui copil. Iată, presiunea, oboseala, stresul pot distruge definitiv o relație aparent sudată. Dar există soluții pentru a evita acest lucru. Cum gestionăm schimbările care vin odată cu apariția copiilor? Ne învață Celasera Rogen, Life Coach. Bine ai venit! Bine v-am regăsit! Mulțumesc frumos de invitație și, bineînțeles, o să vorbim și de soluții și de probleme, așa, ca să fie echilibrat. Cumva problemele le știm cu toții, că da, de asta ne-am întâlnit astăzi. Știu, stai un pic. Eu sunt aici ca învățăcel care nu are copii, eu vreau să văd dacă să mai fac sau nu. Asta mă interesează. Și mai stă fata cu tine după? Mai stă, ea își dorește, eu mai dau înapoi, ea, hai. Da, asta vreau și să spun, să completez pe șurubel, că de obicei noi femeile ne dorim mai mult copil, bărbații nu neapărat, dar atunci când ne iubesc foarte tare, o fac pentru noi. O fac pentru noi, exact. Eu cred că niciun cuplu nu pornește în drumul acesta de a-și mări familia dacă se gândește că e posibil ca lucrurile să se strice. Deci toți ne iubim foarte tare, avem o relație sudată și vrem un upgrade al relației făcând un copilaj născut din iubirea noastră. Corect. Numai că de la un punct încolo, lucrurile încep să se strice. Unde greșește femeia, unde greșește bărbatul? Eu aș spune așa, copilul pentru familie este ca vântul pentru foc. Adică, dacă focul este puternic, adică relația în cuplu e puternică, îl mărește. Ai văzut un vânt? Aprinde foc cu toată pădurea și așa ai mai departe. Ai nevoie de vânt, da. Într-adevăr, ca să... Dar dacă focul este mic, deci relația nu este foarte sudată. Ce tare! Și ce facem paralele, un copil, da, ce face vântul la un foc mic? Îl stinge. Îl stinge. Deci, atenție, să nu facem un copil ca să ne sudăm relația. Să facem un copil când relația este sudată, în armonie, ne simțim bine împreună și atunci vine cireașa pe tort. Dar chiar și așa apar probleme. Absolut, da. Trebuie de să ce? Fim pregătiți. În primul rând, aș recomanda foarte tare o școală de parenting. Înainte să facem copilaș, ar fi bine să facem măcar un curs de parenting, să înțelegem implicațiile care înseamnă. Noi facem un copil că ne dorim un copil, dar... Majoritatea dintre noi nu știm la ce să ne așteptăm prea bine, adică mergem pe instinct și nu întotdeauna avem cel mai bun program pentru a gestiona cuplu. Noi știm să gestionăm copilul în momentul ăla și de multe ori nici copilul. Așa, atunci ar fi foarte bine să învățăm cumva, să mai citim o carte sau o idee, mai ales noi femeile, pentru că în momentul în care vine copilul, înlocuim cumva pe bărbat, dormim cu copilul în pat, greșit. Îl substituim cumva și dăm toată atenția. Eu înțeleg, copilul are nevoie de toată atenția mamei, dar mai avem un copil în casă, în ghilimele, care este soțul, care și el are nevoie. Asta așa e. Și să știi că nu zic doar eu, noi am lansat și tema generală a emisiunii de astăzi, exact cu aceeași întrebare, ce se schimbă într-o relație atunci când apar copiii, și dăm voie să citesc doar câteva mesaje. Sunt curioasă. Și dacă vrei să le și răspunzi telespectatorilor la ele, și un telespectator care ne-a scris, Andrei, zice exact așa, soția mea acordă prea multă atenție copiilor, nu acceptă ajutor și este tot timpul obosită, nu mă mai înțeleg cu ea. Asta o dată. Apoi, ca să vezi ce scriu și doamnele, Luminița zice, noi ne-am distanțat după venirea copiilor pe lume, nu mai avem timp pentru noi. Și un alt caz, deja mai îngrijorător, la Ramona, care zice, după ce s-a născut primul copil, am aflat la câteva luni că soțul meu mă înșeală cu o colegă de serviciu. El zice că l-am neglijat. Deci nu, aici stăm. Da, numai că eu am să spun din experiență personală ce se schimbă. Tu care ai trei copii, eu chiar care ai am trei copii, da. Ideea este în felul următor. Aș vrea să pornim un pic de la ce ar trebui să înțeleagă soțul și apoi vorbim despre cum ar trebui să se poarte femeia. Pentru că în clipa în care se naște copilul, apar o grămadă, în primul rând, nu dormi suficient. Absolut, da, o știu. O lună, două, asta trei, patru, cinci. Mea. Asta n-are cum să nu lase urme. Ce se întâmplă în momentul în care, să spunem, alăptezi? Tu nu poți să lași copilul la trei camere distanță, pentru că, de fapt, efortul acesta va fi mult mai mare. Și atunci ajungi la soluția la care aduci copilul cu tine în cameră. Pentru că încerci să dormi mai bine. Să-l aduci cu tine în cameră, sunt de acord cu tine, dar îl pui într-un pătuț, nu în pat cu tine.
e un pătuț în camera deci ta. Deci tu spui că e totuși o diferență. E o mare diferență. E o mare diferență totuși ora aia când o dormi, nu știu, să ții soțul în brațe sau să te țină în brațe, sau să vă tu simțiți căldura și să dormi, într-adevăr. Și este în pătuț, în cameră cu tine, l-auzi, e ok, ești safe. Oricum, acum există și aparate din astea. Dar... Și nu doar noaptea este problema. Din clipa în care bebelușul s-a trezit, că e impropriu spus, s-a trezit că el doarme și se trezește tot timpul, adică nu e că s-a trezit dimineața, s-a trezit tot timpul, trebuie să-i schimbe așternuturile, poate face febră, poate îi cresc dinții și este extrem de mărit și în continuare nevoi. Ce ar trebui să facă bărbatul în situația asta? Adică nu se poate să nu observ că soția ta face un efort. Adică nu e vorba doar de un alint. Da, din cauza chiar că... se schimbă lucruri esențiale în viața ei. Absolut. Din cauza că bărbații au fost obișnuiți că sute de ani femeia nu a muncit și s-a ocupat doar de copii, s-a împământenit un lucru greșit și emoțional nu este sănătos, că femeia trebuie să se ocupe de tot ce ține bebelușul, dar acum, în zilele noastre, când facem cu toții efort, cu toții muncim și așa mai departe, chiar dacă este perioada când nu muncești și copilul este foarte mic, este clar că avem nevoie să colaborăm. De asta vă spuneam, e important să avem o relație sudată în care să putem comunica. Deci, primul lucru pe care îl avem de făcut este să îmbunătățim comunicarea. Tu ai spus acum un lucru care, atenție, îl gândim. Nu observă soțul. Soțul nu o să observe. Deci să nu așteptăm să observe. E important să comunicăm, ca să nu ghicească el în stele că ai tu nevoie. Chiar dacă te vede el, s-ar putea să nu înțeleagă prea bine efortul ăla. Chiar dacă noi înțelegem că cum nu mă vezi. Și atunci e bine, primul lucru, să învățăm să comunicăm în cuplu, să cerem ajutor și să vedem cum ne poate ajuta, nu știu, să încălzească laptele, să se scoale și el odată noaptea, să-i dea să mănânce dacă nu e vorba de sân și e vorba de lapte artificial sau așa mai departe. Deci e important să învățăm să cerem ajutor. Cum cerem ajutor? Nu când ajungem epuizate și nu mai putem și începem să țipăm și să urlăm, să-l acuzăm, că atunci s-au închis relația, se strică, clar nu o să înțeleagă nimic, își astupă urechile, la revedere, că avem un sistem când cineva ridică tonul, clar ne apărăm, bravo. Și atunci, într-un mod asertiv, adică, uite, când eu sunt foarte obosită, mi-ar făcea mare plăcere să mă ajut să faci cu tare lucruri, dăm și soluția, ca să nu-i fie greu să gândească prea mult. Deci trebuie să avem grijă și de sentimentele. Exact, așa funcționează creierul bărbatului. Și de sentimentele lui. Tot timpul să ne avem din pe tavă, vă rog frumos, e cel mai important. Nu, de fapt, haideți să subliniem ideea că și soțul are nevoie să ajute soția în perioada cu copil, dar să-i spun, exact, să învățăm să comunicăm într-un mod asertiv, care înseamnă nu țipăm, nu ridicăm ton oricât de obosite suntem, să încercăm să comunicăm în momentele când nu suntem atât de epuizate și să-i spunem cu soluție, cu punct și virgulă, pentru că așa funcționează creierul bărbatului. Are nevoie de puțină informație concretă și scurtă. Fix. Dacă îi filozofezi prea mult, oh, că tu nu mă înțelegi, că nu mai pot, că da, l-ai pierdut. Uite, există și cazuri pozitive. Bună, dragilor, ne zice Mihaela din Iași, vă urmăresc cu mare drag. Sunt mamă de 4 copii și vă pot spune că de când sunt copii în viața noastră, toate lucrurile s-au schimbat. Am devenit mai organizați, mai răbdători unii cu ceilalți, dar în același timp, ca părinți, obosim repede pentru că cei 4 ștrumfi ne solicită la maxim. Da, eu aș recomanda pentru cine își permite să aibă și un ajutor. Te rog. Da, Cerasela, aș vrea să intervin și eu. Un am văzut ajutor. Cele două degete. Da, am făcut, am ridicat ca la școală așa mâna. Stai să termini cu ajutor, că era interesant. Ajutor de ce natură? Din exterior. Soacra? Nu? Exact. Soacra, mama, o bonă, măcar o dată pe săptămână. Nu trebuie să avem o bonă în fiecare zi. Poate nu ne permite material, dar măcar 2-3 ore, o dată pe săptămână, să vină cineva, să te duci și tu la un cafea, să te simți tu bine, să te duci la o cafea cu prietena. Că și noi femeile facem un lucru foarte greșit, și anume, ne dedicăm atât de mult încât lasă că uităm de soț, dar uităm de noi înșine, însene și cădem în depresie și okay, nu ne mai aranjăm și nici soțul el nu mai zice suntem... soțul, nu este ok, nu nici e, chiar așa. Sunt păi ține tu copilul, stai tu cu copilul și eu mă duc și la spa, fac și mani și pedimă și spăl pe păr, mă duc cu fetele în oraș, dar stai tu cu copilul. Am zis dar echilibrat, nu pe tonul, vedeți? Nu pe tonul ăsta trebuie să-i spun. Știi ce am pățit noi, Cerasela? Când s-a născut fetița noastră, primul nostru copil, ne-am panicat. Și panica aia, pentru că nu știi exact ce să faci și pentru că totul depinde de tine, panica aia duce la certuri.
Cred că e foarte dificil la început și cred că părinții, proaspeții părinți, înțeleg foarte bine ce zic eu acum, e foarte greu la început să te dai cu un pas în spate și să gândești totul, să fii cerebral, să judești totul la rece, în panica aia. Și atunci asta vreau să te întreb. Ce facem cu cuplurile tinere la primul copil? Cum ajungi să introduci și gândurile astea cumva mai calme, mai așezate în situația aia agitată? Eu, de exemplu, am făcut un pact cu soțul meu înainte să avem copii și am spus așa, uite, când o să facem copii, să facem în așa fel încât să niciodată să nu ne facem observații în fața copilului, că fiecare o să creadă că celălalt știe mai bine și că tu faci mai mult, tu mai puțin. Te-am zis eu că nu o să fac. Nu, cu, să știi cu că le-am făcut pe toate. Ideea nu e să nu le faci. E adevărat că în timp capeți un fel de experiență. Nu ne-am în cum contrazis niciodată în fața copilului. Adică el niciodată nu s-a luat de mine și nici eu ca mamă nu m-am luat, deși am văzut câteodată că a ridicat vocea. Adică la 5 minute după luam în cameră și spuneam, de ce ai țipat la copil? Dar niciodată nu subminam prezența tatălui sau prezența mamei, nu ne subminam unul pe celălalt. E foarte important, v-am zis, comunicare, foarte important, clar ca soțul să înțeleagă, vrei să fii răsfățat, ajută-mă să am puțin timp să te răsfăț. Adică, colaborarea asta de timp, de dacă nu ai tu timp ca soț, ajută-mă, plătește-mi o bonă o dată pe săptămână, să ieșim și noi la un restaurant sau să fim împreună. Deci tu ești pentru ajutor. Eu sunt categoric pentru ajutor. Și pe eu. Mine m-a ajutat foarte mult faptul că am avut bone și am putut să. Dar ce zici de asta, Celasela? Că, uite, a primit un mesaj că, de la Ionuț care zice așa, s-a mutat soacra cu noi și mai mult ne încurcă, ne certăm din cauza ei. Se poate întâmpla și așa, sigur. Adică se poate, vrei ajutor, dar... Da, a zice să nu se mute cineva, să vină câteva ore... Am înțeles. Pe săptămână. Nu, asta e ceva important. E ceva important. Fiți atenți la mesajul ăsta pentru că ai vorbit despre depresie pentru femei. Este multă depresie postnatală. Avem un mesaj de la Maria care a mai adăugat ceva la depresie. Zice așa, în sarcină am luat 30 de kilograme și nu mai reușesc să slăbesc. Simt că soțul meu nu mai este atras de mine. Adică adaug asta la depresie. Da, este o problemă. Am trecut și eu prin ea, încă trec. Într-adevăr, din depresie și stând cu copilul, riști să iei niște kilograme, trebuie să fii foarte atent. Și e important, dragi soți, să le susțineți cu un compliment, cu un ajutor și eventual să faceți cumpărături sănătoase în casă, să ne ajutați să nu mai băgăm mâna și lingurița peste tot, pentru că fiind stresată, riști să mănânci prima chestie care îți cade în mână. Și noaptea, mai ales din punctul meu de vedere, eu n-am fost ajutată noaptea cu copiii și era foarte greu, când spunea, te rog să închizi ușa că eu mâine mă duc la muncă. Și aveam doi copii care se sculau la ore diferite. Nu mi-au dormit copiii până la 2 ani jumate. Și simțeam că mă duc cu capul așa, că îmi caut primul zid. Ce faci? Este foarte important să ceri cumva ajutor și să... Na, eu n-am știut să comunic pe vremea aceea. Vorbesc de 20 de ani aproape, 19 ani. N-am știut să comunic lucrul ăsta și aveam senzația că dacă eu stau acasă nu face sens să cer ajutor. Nu faceți greșeala aceasta. Nu contează că tu stai acasă. Nu stai acasă. Că nu stai. Nu stai aproape exact deloc. Și atunci haideți să învățăm să cerem ajutorul. Bărbații să fie mult mai toleranți cu noi, dar să-și comunice și ei într-un mod asertiv. Uite, mi-ar făcea plăcere să mai faci puțin sport, te ajut să te duci la sală. Adică nu doar să se critique și să se ducă cu altcineva, astea nu sunt soluții. Soluția este să comunicăm, să ne dăm o mână de ajutor. Și vă recomand un mic exercițiu care durează 2 minute, să vă reconectați mai ales atunci când aveți copii. Fără să vă atingeți, vă uitați ochi în ochi, 2 minute, nemișcați și vă transmiteți toată dragostea din suflet. Este un exercițiu care te energizează, te împlinește și dacă în cuplu mai este ceva, simți acei fiori ai dragostei, ai iubire pe care vrei să o transmiți celuilalt doar prin ochi. Ce exercițiu interesant. Da. Și se potrivește foarte bine cu mesajul pe care l-am primit de la telespectatoare care zice că atunci când au apărut copiii, am devenit frați în cuplu. Majoritatea deci, devenim. Pur și simplu nu mai exista niciun pic de iubire. Acolo zici că exercițiul ăsta de a privi ochii în ochi e foarte util. E foarte puternic și 2 minute nu avem cum să nu ne găsim 2 minute pentru
reenergizarea cuplului și a energiei care circulă în cuplu. Adică să căutăm tot felul de mici exerciții, mici conexiuni în care să ne facem un bilețel, să scrii soției sau tu, să-l găsești în buzunar, cu apreciez, cu te iubesc. Foarte important. Adică zici soției, auzi, nu lăsăm și noi copiii la părinții tăi în seara asta să ne privim un pic ochi în ochi? Să ne privim un pic. Asta e nume de cod, știi? Ne privim exact. Dar am discutat cu un prieten al meu, tocmai născuse soția și era, cred că a trecut abia o lună. Și zic, cum e, să zicem, Georgiana? Și ce? Un monstru! Dar i-a scăpat vocea. Deci... I-a plecat așa. Un monstru! Dar totuși... să ne imaginăm că se uită la noi acum oameni care se pregătesc să facă primul copil. Da. Ce se schimbă ca concluzie în relație atunci când apar copiii? La ce să se aștepte și ce, cum se pregătesc? Să se pregătească pentru un efort energetic, fizic, psihic. Un efort care este atât de răsplătit după aceea, cu brațele alea mici care te strâng în brațe, cu, mai ales la bărbați, când crește fiul tău și joci fotbal cu el și îți spune că te iubește. Eu și dacă și fac tot fetiță, tot fotbal. Exact, tot fotbal. Să joci, nu imaginea contează. Imaginea ta așa e idilică. Nu chiar așa... și ca fetiță, când te regăsești și te gândești, aoleo, să nu vină vreun băiat la ea, eu sunt prințul până la 30 de ani. Dar te răsplătesc atât de mult copiii prin ceea ce fac, prin ceea ce spun, să te pregătești de un efort, dar pe care îl faci din dragoste. Eu acum am copii mari și le-am spus, mama, nu-mi datorați nimic, am făcut sacrificii sau efort, dar am făcut că am vrut, nu mi-ați cerut voi și atunci să nu punem pe umerii copiilor, vai câte nopți n-am dormit, vai dacă ai știut tu ce sacrificii am făcut. Și am zis, mama, și cum e cu paharul de apă la bătrânețe? Și am zis, lasă, mama, că ăla mă descurc eu. Mă duc la un azil frumos. Exact, sau îmi plătesc un domn frumos. Exact, să-mi aduc. Acum glumim, dar e important să nu mai punem aceste sacrificii, pentru că nu sunt sacrificii, efortul este înzecit și însutit, primit înapoi de la bucuria de a deveni mamă, de a deveni tată, de a vedea educația, altfel de educație pe care poți să o dai copilor decât cea care ai primit tu, mai ales atunci când nu a fost una extraordinară. Da, așa este. Ar mai fi multe de discutat, pentru că relațiile sunt foarte diferite și nevoile sunt foarte diferite și pentru a duce la împlinirea lor, dar așa ca și concluzie, câte nu ar trebui să facem, dar așa ca și concluzie, să comunicăm, să stăm 2 minute ochi în ochi și să ne ajutăm unul pe celălalt în creșterea copiilor și în efort. Vă mulțumim foarte mult pentru mesaje, au fost foarte bune.